Băi, ce aici, bă, în librăria asta? Ieși-te afară de aici! Știu să dea, dar n-au rezistență. Doar sunt mai obișnuiți să se uite pe sub fustele modelelor de la defilări. De acolo au și plecat în urmă cu câteva minute. Festivalul de modă Pasăreala București-Paris, eveniment organizat de Ambasada Franței. Au plecat cu capsa pusă și au trecut la pumni într-o librărie. Băi, ce aici, bă, în librăria asta? Ieși-te afară de aici! Mă, de poponari! Plecați ăștia din România, bă, poponarilor! Bă, Nimeni nu-l poate liniști pe tânărul Rambo. Nu-l interesează că a făcut ravagii în librărie. dacă vă fură undeva, domne, am perfectă, dacă vă fură unde vă manifestați? Ce mă interesează ce-am făcut aici? Nici o gură de aer nu-l poate calma. Băi, ascultă că vorbesc cu el! Nu mai dă niciun pumn. La venirea poliției îi aflăm și oful. A furat un telefon de 10 milioane de la Institut francez și încă 2 milioane din portofel, după care au fugit aici. Telefonul meu acum este închis și este la ei. Pentru ce? Că ei a zis că nu ne dau avem 3 telefoane și le dăm înapoi cu un decât până nu-și găsesc ei telefoanele. Noi nu avem nicio vină, domnule. Fără vină, dar cu telefoanele altora la el în buzunar, mondenul și-a arătat mușchii și în fața poliției. Tovarășe, pleacă de aici, că de față cu poliția, te bat, te decaci pe tine. În lumea lui crede că își poate face dreptate de unul singur. Eu nu am greșit cu nimic. Dacă eu bănuiesc pe cineva că mi-a furat, pot să fac arest civil. Dacă mi este și el ofițer, întâmplător știu legea. Am făcut 3 ani de drept, întâmplător știu legea. Băi, ce aici, bă, în librăria asta? Ieși-te afară de aici!